Bună ziua! Suntem în cartierul 1 Mai și astăzi am să vă prezint un apartament de comandat de 3 camere la etajul 3. Hai să mergem! Aici avem un hol la intrare, după care intrăm într-o bucătărie luminoasă, spațioasă și frumoasă. Mai este o cameră. Această cameră are balconul închis. Momentan este destinată pentru camera copilului, dar fiecare după preferințe. Mai intrăm într-o cameră cu personalitate, spațioasă și luminoasă. Lângă avem baia. Mai avem o cameră. Această cameră și ea este luminoasă și momentan este folosită pentru spațiu de luat masa. Acest apartament este decomandat, este izolat și se vinde la prețul de 82.900 de euro. Parțial mobilat. Vino și fă o vizionare.